și va trebui să spui doar să răspunzi, da sau nu. E foarte simplu și eu am rămas în mintea mea cu aceste întrebări. Doamne, eu trebuie să mă pregătesc să știu să răspund la acest test. Care este? Că știu. Așa am ajuns prin Ucraina și o să vă spun în câteva minute. N-aș vrea să iau prea mult timp pentru că să putem să avem și întrebări pentru frații păstori, fratele Marc. Prima întrebare este, am fost bolnav? Răspundeți, ați venit pe la mine sau nu? Am fost în singurătate, știți, eram acolo în satul vostru, ați venit pe la mine sau nu? Spune da sau nu. Și m-am dus mai departe, aveam frații mei lucrători laici în biserici foarte micuțe, 3-4 oameni și cu un frate care e foarte simplu el în felul lui de a fi. Niciodată poate nu te-ai gândit că el acolo e singur, dar el credincios în lucrarea lui. Și ceea ce Dumnezeu mi-a pus pe inimă să caut pe cei mai neînsemnați frați din bisericile cele mai mici. Și când încep să număr 2 sau 3 frați într-un sat, acolo e Biserica Domnului Iisus, să schimb mintea mea, să o las să fie diferită, să-mi desfac mintea mea din tiparele pe care le avem despre clădiri și mulți oameni și să caut. Și așa mi-am pus eu întrebarea. Să caut pe frații aceia singuri, izolați, în biserici mici, care sunt credincioși și care uneori trebuie să țină 3 predicuțe. Un păstor își ține predica, probabil, săptămânal, dar el e singur acolo. Trebuie să dea și cântarea, trebuie să și cânte, trebuie să și... Așa a pornit această întrebare. Ce să fac pentru frații mei care sunt undeva mai singuri, izolați, cum să-i găsesc, cum să mă întâlnesc cu ei? Era doar o întrebare. Surpriza a fost că un om care este de o poziție foarte înaltă și care nu spune cine este cel pe care îl vedeți aici, dar este foarte smerit. Dumnezeu mi l-a scos în cale și am rămas șocat să văd, fratele Marc. Eu sunt foarte simplu, nu prea vizibil și nu-mi place să fiu și a venit un asemenea om. Și ne gândeam cum să pornim grupuri de frați și așa am pornit cercul misionar de pe Valea Străii. Și ne-am bucurat, ne-am întâlnit de câteva ori cu frații acolo. Și așa a pornit lucrarea pe care fratele Radu o face acolo, clădirea aceea care dumneavoastră o știți mai bine, nici nu știu unde fizești eu, dar frații erau puțini, nu mai reușea să se întâlnească și prin ideea asta de a sta împreună, de a ne aduna împreună, s-a repornit lucrarea acolo. Și fratele Radu ne poate mărturisi, poate dacă fie timp, nu știu exact cum se va duce timpul, cum s-a repornit acolo. Și întrebarea este cum facem noi să ne susținem. Motoul pe care îl avem în Biblie, și trebuie să citim Biblia, să o lăsăm simplu să ne vorbească, spune așa, Efeseni 4:16. Ascultați, din El, din Hristos, tot trupul, bine închegat, și să urmărim doar cuvintele, bine închegat, următorul, strâns, legat, următorul, prin ceea ce dă fiecare încheietură, îl avem acolo. Deci vreau să-l punem din minte. Își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecare părți și se zidește în dragoste. Să luăm de pe ecran, să vedem dacă îl știm. Ce am spus noi când am spus aceste cuvinte? Ce ați observat? Sunt 3 cuvinte sinonime, da? Tot trupul, bine, strâns, prin ceea ce dă încheietură. Deci avem legătură, legătură, legătură. Și trupul își primește creșterea. Deci, un trup, o biserică, crește prin ceea ce dă fiecare încheietură. Și ideea a fost
dacă reușim să punem 2-3 bisericuțe împreună, ele, bisericuțele sunt 3-4 frați, să zicem, 5. Și când ne-am întâlnit cu frații de pe Valea Străi, am făcut un calcul matematic. Știți, calculele matematice, să vedeți cum poți grupa o mulțime de elemente, câte 2, când ai 5 elemente. Câte legături se fac acolo. Și matematic imediat am făcut calcul și dacă ai 5 oameni, câte legături credeți că rezultă într-o biserică cu 5 oameni? Câte legături frățești se pot face? Combinații, aranjamente pe permutări, deci și combinațiile, da? Și aceste legături dau creșterea. Aceste legături dau creșterea. Și atunci problema este, când cel rău începe să lucreze, doar rupe legăturile. Fratele nu se mai înțelege cu frate, deci într-o biserică cu mulți oameni, întrebarea câte legături reale sunt. Pentru că ceea ce face fiecare legătură, face creșterea, cu participarea fiecare părți. În conceptul acesta am pornit ideea de cerc de misiune, adică bunicul meu, și cum avem noi, cei de generația mea, care am început să ne pensionăm, bunicii noștri, au pornit bisericile trecând dealurile. Și bisericile acelea mici, 3 de acolo, 3 de dincolo, 3 de dincolo, stăteau împreună și mi-amintesc, stăteam în jurul mesei cu bunicul și stăteam și ascultam. Ce fac frații din bisericuța noastră de acolo? Și plângeau și se rugau. Ce-ar fi dacă ne-am întoarce înapoi la biserica dintr-o zonă geografică, cerc de misiune? Câteva biserici, sunt puțin toți. Și nu vreau să iau prea mult timp, dar am început sub călăuzirea Duhului această experiență. S-au întâmplat minuni în zona Someșului. S-au întâmplat minuni când am început să stăm împreună, dar n-am reușit să stăm prea mult împreună, că avem un vrășmaș. Și mai prea repede ne ridicăm fiecare cu ce știm noi, în loc să apreciem pe ceilalți, să-i îmbrățișăm, să stăm împreună. Uitați-vă ce armată are Domnul Iisus aici, slăvit să fie El. Dacă am fi împreună, cu adevărat, să ne încurajăm, să ne susținem, să ne rugăm, să postim, să facem ceva împreună. Cum ar fi armata aceasta de bărbați cu mâini ridicate spre cer? Ce ar însemna zona aceasta? Ce ar însemna zona aceasta? Și am pornit ideea cercurilor de misiune. Când ne-am gândit la întâlniri, ne-am gândit la aceste grupuri de frați, care nu-s văzuți, să-i întâlnim. Și am vorbit cu fratele Marc și a zis, știți, eu mă gândesc la 5-6 frați cu care ne întâlnim. Mergem într-un sat, îi chemăm acolo, Dumnezeu a dus lucrurile altfel, viziunea noastră era mai mică, Dumnezeu a mers mai departe cu viziunea. Și astăzi suntem aici, nu m-am gândit să fim într-o asemenea formulă atât de măreață. Dumnezeu ne cheamă să stăm împreună. Ne cheamă să stăm împreună, pentru că fiecare legătură, când reușesc să stau împreună 2 biserici, legătura aceea dă naștere la creștere. Așa s-a întâmplat minunea cercului misionar din Strei, Ucraina Strei, din Fizești. Și Dumnezeu lucrează și vreau să ne încurajăm în a sta unii aproape de alții. Să încercăm să vedem cum putem să stăm împreună și cum Dumnezeu, prin Duhul Său, care e același Duh, același trup, un singur trup, un singur Duh, după cum și voi ați fost chemați la o singură nădejde a credinței voastre, un singur Dumnezeu și Tată care lucrează în toți, prin toți și pentru toți. Un singur Dumnezeu care lucrează în noi. El este gata să facă lucrurile acestea în fiecare dintre noi. Problema este, am tăria să pot îmbrățișa necondiționat pe fratele meu, să stau și să țin legătura împreună cu frații mei. Frații se întorc și vreau să spun, aceasta este gândul, cum putem să ne adunăm în ideea de cerc de misiune și fratele Sebi a fost omul care m-a încurajat și am putut să facem acest prim pas. Și cu privire la Ucraina, aș vrea doar să vă spun că Dumnezeu ne-a dat viziunea lucrării din Ucraina și sunt biserici, chemarea mea este să fac legături, asta cred în facerea acestor de legături. Legături între biserici, parteneriate, între biserici din România și Ucraina. Dacă este o bisericuță cât de mică, nu e vorba de fonduri, nu e vorba de resurse, nu e vorba de cât de mult să pun, e vorba de inima mea care este gata să stea lângă frații care sunt pe drumuri.
Gândiți-vă la acest aspect. Plecăm de aici, părăsim locul acesta. Unde plecăm? Unde plecăm? Acasă. Gândiți-vă ca să fie în situația, ca să fie aici și plecați. Dar nu mai ai acasă. Vă puteți gândi la asta? Vă puteți gândi la asta? Că nu mai ai acasă. Că mergi într-un cămin cultural, pe saltea. Gândiți-vă, ăștia-s frații noștri. Este o bisericuță de 5-6 persoane care spune, eu vreau să iau în grupul nostru de rugăciune, un grup de frați de acolo, care sunt fără acasă, dar sunt cu inima pentru lucrare. Sau este cineva care vrea să zică, vreau să mă duc și eu până acolo, ca să duc un mesaj către biserică și apoi să vedem cum lucrează Dumnezeu în biserica noastră pentru biserica lor de acolo. Pentru că același Domn, un singur Tată al tuturor care lucrează prin noi, este gata să facă lucrarea asta. Ne bucurăm că putem fi împreună, nu vreau să mă iau din timp. Frații s-au întors, cred că s-a terminat, așa că las în continuare programul pentru frații. Până să vină frații, vreau să-i mulțumesc lui Vasile. Eu îl știu pe Vasile, îi știu inima, îi știu lucrarea în mare. Nu pot decât să zic și chiar aș vrea să vă chem să ne și rugăm ca Domnul să binecuvinteze proiectul ăsta și pe toți cei care sunt implicați în el. În timp ce Vasile vorbea și încerca să ne prezinte situația, și e greu. Eu n-am fost în Ucraina, a fost mai de mult, n-am fost acum în perioada asta, aș vrea să merg, aș vrea să mă implic într-un fel sau altul, n-am fost, dar pot să-mi imaginez. Eu mă gândesc doar la bisericile din România în anii 90, imediat după Revoluție. Ce mare binecuvântare a fost pentru noi atunci și perioada următoare, faptul că venea câte un frate sau câte o echipă să slujească, te împrieteneai cu ei, te întâlneai la o conferință, la o părtășie. Pentru noi a însemnat enorm de mult. Așa că nu pot decât să întăresc, Vasile, ce spuneai și să încurajez și eu pe frați să participe la această slujire în toate modurile posibile, dar aș vrea să vă rog să ne ridicăm și să facem o rugăciune pentru, nu neapărat pentru Ucraina, ci pentru acest proiect pe care Vasile l-a prezentat. Proiectul cercurilor misionare, proiectul implicării directe și mă gândesc că doi dintre noi, cei care avem pe inimă lucrul acesta, am putea să ne rugăm și să cerem binecuvântarea Domnului peste această viziune pe care ne-a prezentat-o Vasile. Tatăl nostru care ești în ceruri, spune-mi și în locul acesta și în dimineața aceasta, sfințească-se numele Tău. Amin, amin. Te binecuvântăm, Doamne, că prin bunătatea și îndurarea Ta suntem împreună în dimineața aceasta. Îți mulțumim. Vrem să-ți mulțumim, Doamne, că Tu întotdeauna ai avut oameni care au fost gata să asculte cuvântul Tău, voia Ta și să împlinească planul Tău. Așa este, îți dăm slavă Îți pentru tine. mulțumim, Doamne, pentru toți cei care au jertfit din timpul lor, din viața lor, din activitățile lor, ca să se încreadă în Tine și să Te slujească. Amin, binecuvintează, răsplătește. Pe copiii Tăi. Îți mulțumim pentru frații, surorile noastre care sunt acum în bisericuțe mici. Doamne, Te rugăm să-i întărești. Amin. Să-i umpli de credință, de pace și de dragoste. Vrem, Doamne, și pe noi să ne ajuți, Doamne, să le venim în ajutor. Au nevoie, Doamne, de sprijin, au nevoie de atingerea Ta divină prin noi. Te rugăm, Doamne, să faci lucrarea aceasta. Doamne, Te rog să continui să lucrezi în viața noastră. Amin, ascultă-ne că te rugăm. Atitudine, Doamne, de a-i sluji pe ei și de a Te sluji implicit pe Tine. Vrem, Doamne, ca în ziua judecății fiecare dintre noi să putem pleca acasă, să spunem, am fost niște robi netrebnici care am făcut, Așa este, iartă-ne, Doamne. ceea ce eram dator să facem. Îți mulțumim că Tu faci lucruri mari. Binecuvintează-i pe cei ce au viziunea aceasta, pe cei ce continuă să o Amin, implementeze. îmbărbătează Și vrem, prin Doamne, Duhul Tău ca cel Sfânt. frații, surorile noastre din România și din Ucraina și din alte părți să simtă atingerea Ta. Amin, lucrează cu putere. Te binecuvântăm în numele și pentru meritele Domnului Isus. Amin. Amin. Doamne, Tată, în numele fraților mei, stau și eu înaintea Ta în prezența Duhului Tău celui Sfânt și Te rog să binecuvintezi proiectul pe care fratele Vasile ni l-a prezentat, să Te apropii în Duhul Tău de toți cei care sunt implicați, dăruindu-le îmbărbătare, curaj, credință, râvnă în această lucrare la care ai chemat. Și fie că este vorba despre aceste cercuri misionare, de aceste biserici micuțe,
de acei puțini frați. Te rog, Doamne, să-i binecuvintezi și pe ei, sau fie că e vorba despre lucrarea din Ucraina și din alte părți în care oamenii sunt în suferință și au nevoie de Evanghelie. Aș vrea, Doamne, să te rog să binecuvintezi pe toți cei care sunt implicați. Aș vrea, Doamne, să pui pe inima multora dorința de implicare și să faci ca această lucrare să fie spre slava Ta și spre mântuirea acestor suflete. Numele Tău să fie binecuvântat, pentru că știm, Doamne, că indiferent ce se întâmplă în această lume, că e pace, că e război, că e bine, că e rău, totul este sub controlul Tău. Vrem, Doamne, să ne supunem Ție și să așteptăm cu răbdare binecuvântarea Ta. Glorie Ție, Părinte, în veci de veci. Amin. Vă rog să luați loc. Acum, nu știu dacă frate Sebastian, fratele zicea că ar vrea să aștepte dacă mai vin păstori. Mai sunt păstori care mai vin sau cam... Deci cei care sunt aici. Ok, so the pastors that are staying are here. So if you want to continue, we can take the Q&As later. Ok. Până la cât putem continua? La cât e pauza de masă? La 1:30 va fi pauza. La 1:30. Ok, we'll have the break at 1:30. 1:30. Yeah, we might take another 10-minute break. Yeah, in between, halfway. Okay, okay. So we've been talking about a model for effective leadership. Deci vorbeam despre modelul unui lider, a unui slujitor eficient. So if you have these notes, I want you to make sure you have them out. Deci dacă aveți notele la dispoziție, o să vă rog să le scoateți. And we looked at the first two. Și ne-am uitat până acum la primele două, viziune demnă și un angajament față de misiune. A leader will have a worthy vision. Deci un lider va avea o viziune demnă. That is that a leader will have a vision greater than himself. Adică o viziune care e mai mare decât el însuși. We must have this vision in mind. Deci trebuie să avem permanent în minte această viziune măreață, să spunem. There are many distractions. Există multe lucruri care ne pot abate de pe cale. We face these as pastors Și ca și slujitori trebuie să ne înfruntăm. to keep the main vision the main vision. Pentru a păstra ceea ce contează înaintea ochilor noștri, o viziune măreață. God has called you as a pastor, as a church leader, to be kingdom pastors and kingdom church Dumnezeu leaders. v-a chemat pe voi ca și păstori și slujitori să fiți slujitori ai împărăției Lui. And there must be no greater passion than the passion for the kingdom. Și niciunul dintre noi nu are voie să fie stăpânit de o pasiune mai mare decât pasiunea pentru împărăție. We are not building earthly kingdoms. Noi nu suntem chemați să construim imperii lumești. This world is not our home. Lumea asta nu este, cetățenia noastră nu e aici, lumea asta nu e domiciliul nostru. Our king is in heaven. Împăratul nostru este în cer. Our home is in heaven. Casa noastră este în cer. We have called to be ambassadors of heaven. Și suntem chemați să fim ambasadori ai cerului. We are not of this world. Noi nu suntem din lumea asta. And so our passion should be for his kingdom Așa că pasiunea noastră ar trebui să fie and pentru for his împărăție glory. și pentru slava Lui. If the people in our churches Dacă cei din bisericile noastre sense that we have greater passion than the kingdom, simt că noi avem o pasiune mai mare pentru altceva decât pentru împărăție, then they will also not have a passion for the kingdom. nici ei nu vor avea o pasiune pentru împărăție. Leadership is by example. Noi conducem prin exemplu. Leadership is taught, Un leadership adevărat este transmis. but in English we say that leadership is caught. Însă spunem noi în engleză că este și prins, este câștigat, este dobândit. When you are around someone who has a big vision, Când ești în preajma cuiva care are o viziune măreață, it inspires you to have a big te vision. inspiră și pe tine să ai o It viziune la fel de inspires mare. you to pursue greater things. Te inspiră să urmărești lucruri mărețe. So we must be kingdom leaders. Așa că trebuie să fim lideri ai împărăției. And we must inspire our church to be kingdom seeking people. Gata întotdeauna să inspirăm bisericile noastre pentru a căuta la rândul lor Jesus slava lui said, Dumnezeu. "Seek ye first the kingdom of Spunea Iisus God. însuși, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Don't seek your own kingdom. Nu căutați împărăția voastră, Seek his kingdom." căutați împărăția lui So Dumnezeu. that is number one, a worthy vision. Deci iată, primul lucru, să ai o viziune măreață. And then we talked about a commitment to mission. Am vorbit apoi despre un angajament față de misiune. As leaders, we must be concerned about people who do not know Christ. Ca și lider trebuie să avem această preocupare față de cei care nu-L cunosc pe It is Hristos. the great
commission. Asta este marea însărcinare. Go into all the world and make disciples. Mergeți până la capătul lumii și faceți ucenici, Proclaim the gospel. proclamând Evanghelia. Of all of the responsibilities we have as leaders, Și dintre toate responsabilitățile pe care le avem ca și lideri spirituali, there is none greater than personal nu evangelism. există niciuna mai mare decât evangelizarea personală. And as we talked in the last session together, Despre asta am vorbit în ultima sesiune. Jesus was passionate about this mission. Iisus Hristos a făcut această lucrare cu pasiune. I want you to turn to John 4. I Aș vrea mentioned să it, deschideți împreună cu mine și am și menționat deja Ioan 4, but I want to show you something in John chapter dar vreau 4. să vă arăt ceva în acest capitol. Beginning in verse 1, and it really goes through the end of the chapter, or halfway through the chapter. Începe în versetul 1 și se duce până pe la jumătatea capitolului. As we noted, Jesus encounters a woman. Am vorbit deja despre faptul că în Samaria Iisus se întâlnește cu o femeie. She is, as we will learn in this story, a prostitute. Descoperim, citind cu atenție cuvântul, că era o prostituată. And Jesus puts her right in the middle of his path. Și Iisus o așează exact în drumul lui. And I want you to see how Jesus engages this woman with the message of the Și aș gospel. vrea să urmăriți modul în care Iisus Hristos abordează această femeie cu Evanghelia. There is a trend in the United States in churches. Există o modă în America, în bisericile noastre, And the trend says that to reach people for the gospel, și trendul ăsta sau moda asta spune că pentru a îi aborda pe oameni cu Evanghelia, we have to create unique ways to do this. trebuie să creăm niște moduri unice pentru a o face. Trebuie să fim creativi. We call these gimmicks Noi numim astea scamatorii or evanghelice, tricks. șmecherii evanghelice. Oftentimes, churches in the United States use methods like the world De uses. multe ori, în încercarea lor de a propovădui Evanghelia, bisericile din America folosesc metode lumești. So we want to get lost people to hear the gospel. Așa că vrem să-i aducem pe cei pierduți în bisericile noastre ca să primească Evanghelia. So we will have a concert, Și ce facem? Organizăm câte un or concert our churches will have a carnival, sau facem un carnaval or we will use some big event to draw people from town to the church. sau organizăm un eveniment foarte mare ca să aducem pe oamenii din comunitate în biserica noastră. At Easter, we will have an Easter egg hunt La Paște organizăm o vânătoare de ouă, e o and bring tradiție all la of the ei. people from the town into the church. Și aducem pe toți locuitorii din oraș în biserica noastră, acolo cu copiii, să caute ouăle de Paște. There are some churches that even have helicopters that fly and drop Easter eggs. Avem și biserici care au închiriat elicoptere care aruncă ouă din elicopter. And all the children run out and get the eggs. Și toți copiii aleargă și caută să adune cât mai multe ouă de Paște aruncate din elicopter. They spend thousands and thousands of dollars. Biserici care cheltuie mii și mii de dolari. And the argument that they use says, well, if we do this, then we'll reach people. Și argumentul lor este simplu. Dacă facem așa ceva, cu siguranță oamenii vor veni la biserică. There are some churches that at Halloween, do you have Halloween? Yes, unfortunately. Yeah, yeah. Sunt biserici care sărbătoresc Halloween-ul They have a Halloween carnival. și fac un bal mascat de Halloween la And biserică. they bring in amusement park rides Și organizează tot felul de... Fac un bâlci, aduc trenulețe, and petting zoos for aduc with animals. animale pentru copii să se And they joace, throw candy to the children. aruncă dulciuri către And copii everybody dress up in costumes. și toți se deghizează, se îmbracă și se And maschează. they invite the community to Și apoi come. îi cheamă pe cei din localitate la biserică. Because they say we'll reach more people. Pentru că zic ei, în felul ăsta vom ajunge cu Evanghelia la mai mulți oameni. They say those people won't come to church on Sunday, Și zic ei, oamenii ăștia n-ar veni la biserică duminica, but they'll come to a carnival. dar vor veni cu siguranță la un bal mascat. They won't come to Easter services, Ei n-ar veni la predica de Paști, but if you drop Easter eggs out of a dar helicopter, they'll dacă come. parașutezi ouă din elicopter, sigur vin. I want you to understand Vreau să înțelegeți.
I don't think that we should not do certain things to reach our community. Eu nu cred că noi n-ar trebui să fim creativi în metodele noastre de a evangeliza comunitățile noastre. I think we can be creative Eu cred că putem fi creativi in how we reach the și community. putem să avem idei, But there is a dangerous trend dar există o modă periculoasă. that we believe that doing evangelism Am impresia că unii își imaginează că evangelizarea is always about a big thing. presupune ceva barosant, ceva mare, ceva impresionant. We have to invite all these people to come. Avem impresia că trebuie să inviți niște vedete. But do you understand that Jesus said Dar aduceți-vă aminte ce a spus Isus. that it is not for lost people to come, Că El n-a venit... ok, go on. it is for the church to go. Că nu oamenii pierduți trebuie să vină la biserică, ci biserica trebuie să meargă la cei pierduți. Doing events is not bad, Organizarea unor evenimente nu este rea în sine, but it must not become the focus. dar nu trebuie să devină punctul focal important în slujire. The greatest evangelistic mission that we have Cea mai mare misiune evanghelistică pe care o putem avea are the relationships and the people that you and I have in our este lives. stabilirea unor relații cu ceilalți, împrietenirea cu oamenii, apropierea de ei. Yet we spend very little time Cu toate developing acestea, those Cu relationships. toate acestea, noi petrecem foarte puțin timp legând relații cu oamenii. Again, I told you that I meet with all kinds of pastors and church leaders around the V-am world. spus deja că am ocazia să mă întâlnesc în toată lumea cu o mulțime de slujitori. And I ask them, how many lost people do you know? Și îi întreb câți oameni nepocăiți, pierduți, cunoști tu? Or how many lost people do you have relationships Cu with? câți oameni nepocăiți, spunem noi, ai relații? And it would surprise you Și vă spun eu că ați fi surprinși that church people că oamenii din biserici don't do much with lost people. nu prea au de-a face cu cei pierduți. How will we ever reach a lost world if we don't have time with some of those Cum people? poți să vestești Evanghelia unei lumi pierdute dacă nu petreci în timp cu cei pierduți? So I want you to see an example. Și vreau să vedeți un exemplu. Jesus is going to Galilee. Iisus se îndreaptă spre Galileea. I shared this earlier. V-am spus mai devreme And he lucrul encounters acesta. this Se woman. întâlnește cu această femeie în Samaria. And I want you to see the approach that Și he uitați-vă takes. ce abordare are el. Look at this. Uitați-vă la abordarea First of lui. all, he begins a conversation with her. În primul rând începe o conversație cu ea. Verse 7. Versetul 7. Jesus said, "Give me a drink." Iisus i-a spus femeii, dă-mi să beau. And he begins a conversation. Și de aici începe dialogul. You and I will never have an opportunity to share our faith with anyone Nu cred că dumneavoastră sau voi și eu am avea vreodată ocazia să împărtășim Evanghelia cu cineva if we do not enter into conversation with people, dacă nu începem, inițiem un dialog cu oamenii, to get to know people, ca să-i cunoaștem, to get to speak to people, ca să vorbim cu ei, to get to show them that we love them and have an interest să in le them. arătăm că ne pasă de ei, că iubim, că ne interesează soarta lor. We pass by people all the time, Trecem în fiecare zi pe lângă o mulțime de oameni. and we fail to stop and engage them in Și de conversation. câte ori ne oprim cu vreunul dintre ei și să începem un dialog. And so if we're ever going to fulfill the Great Commission, Dacă vrem și ținem să ducem la bun sfârșit marea it însărcinare, means that we must begin to find ways to have conversations asta with înseamnă că people trebuie să începem să găsim metode pentru a avea who dialog, do not know să Christ. vorbim cu cei care nu-L cunosc pe Iisus. So Jesus begins this discussion. Deci Iisus începe dialogul cu această femeie. And then there's something interesting that happens. După care se întâmplă ceva interesant. In the course of the discussion, this woman raises an issue. În timpul acestei discuții, femeia ridică o problemă. She said, "Why are you talking to me?" Și zice ea, de ce vorbești cu mine? Everyone knows that Jews do not have conversations with Toată Samaritans. lumea știe că evreii nu intră în vorbă cu samaritenii. But yet Jesus doesn't allow that to stop him from Dar talking. Iisus Hristos nu se lasă oprit din misiunea Lui de acest lucru. I have this happen to me all the time. Mi se întâmplă lucrul ăsta tot timpul. I'm flying around the world, Zbor într-o parte sau alta a lumii, traveling, and I sit next to someone on an airplane. călătoresc cu avionul și mă așez lângă tovarășul meu de scaun. And they have their drink, De obicei au
băutura cu ei acolo. Not Coca-Cola. Nu Coca-Cola, ci vin, bere. And they're drinking, Și tot beau and they're talking to me, și intră în vorbă cu and I'm mine. having a conversation, Și încep și eu să discut cu and ei. we're talking about everything. Și vorbim despre tot felul. We're talking about politics. Vorbim despre politică, We're talking about the war in Ukraine. despre războiul din Ucraina, We're talking about real American football. despre fotbal american, adevăratul fotbal. Real football, not football like you play. Adevăratul fotbal nostru care se joacă. And we're talking, and then this person says to me, "What do you do for a living?" Și la un moment dat omul ăsta mă întreabă cu ce te ocupi. And I tell them, "I'm a Baptist preacher." Și le spun sunt predicator baptist. În momentul ăla s-a terminat totul. They don't want to talk anymore. Nu mai vor să vorbească. It's almost like they say, "You're a pastor. I'm a lost person. Why are you talking to E me?" ca și cum ar zice, tu ești păstor, eu sunt un om pierdut, Right. de ce stai de vorbă cu mine? I never let that stop me. Și vă spun că niciodată nu las ca lucrul ăsta să mă oprească. I don't allow the barrier to keep me from having a Nu vreau să las ca conversation. acest zid care se ridică între noi să împiedice dialogul. Jesus didn't let this happen. Iisus n-a lăsat ca lucrul ăsta să se She întâmple. said, "You're a Jew, I'm a Samaritan. We shouldn't be talking." Femeia zice, tu ești evreu, eu sunt samaritan, că de ce vorbești cu mine? Ar But trebui să stăm de Jesus vorbă. continued to have that Dar conversation Iisus continuă conversația with that person. cu această persoană. I love when I talk to somebody Când vorbesc cu cineva, and they say, "Well, I don't go to church. de obicei îmi spun unii, eu nu merg la biserică. I'm not a religious person. Eu nu sunt o persoană religioasă. So I don't want to talk to you." Nu vreau să stau de vorbă. I cu don't tine. let that stop me. Vă spun că nu las ca lucrul ăsta să mă oprească. I was talking with someone one day Într-o zi vorbeam cu cineva and they didn't want to hear me share my faith. și nu aveau chef să mă asculte pe mine vorbindu-le despre Dumnezeu. And I said to that person, I said, "Can I ask you a question?" Și am zis acelui om, pot să spun o întrebare? And this person said yes. Și a zis, da. I said, "How many people on this airplane could have been in this seat that's sitting next to Și you?" am zis, gândește la un lucru, câți din avionul ăsta ar fi putut să stea lângă tine în locul meu? They said, "I suppose anybody could have been here, but you're the one that sat here." Răspunsul zice, cred că oricine din avionul ăsta ar fi putut să stea aici, dar uite că stai tu. I said, "That's right." Și am zis, așa este. I said, "Have you thought about why that happened?" Și l-am întrebat, te-ai gândit vreodată de ce se întâmplă lucrul ăsta? They said, "What do you mean?" Și ce vrei să spui? I said, "Maybe God put me by you Poate Dumnezeu m-a așezat lângă tine so that we could have a ca conversation să avem această conversație about spiritual things." despre lucruri duhovnicești. You see, to share our faith, we need to be intentional. Ca să împărtășești Evanghelia trebuie să insiști. Jesus was dorești always lucrul ăsta. Jesus was always intentional. Iisus întotdeauna și-a dorit și a fost gata să folosească oportunitățile. I can give you another illustration Vă about pot this. oferi o altă ilustrație. And brothers, I'm trying to encourage you Și fraților, ce vreau să fac? Vreau să vă because încurajez. I think if there's one thing many of us do not do, Pentru că eu cred că dacă este ceva ce nu facem, we do not intentionally share our faith with este others. că nu facem lucrul ăsta într-un mod consecvent sau intențional. Most of our life is spent in church, Mare parte din viața noastră ne o petrecem We la have church biserică. meetings. Avem întâlniri la and we biserică. have business meetings, Avem întâlniri de afaceri în and we have biserică. Baptist meetings, Avem întâlniri în and mediul we baptist. have denominational Avem meetings. întâlniri cu celelalte biserici. And those things aren't bad. Și nu e rău. But if we're going to reach the world for Christ, we have to be Dar intentional. dacă vrem să câștigăm lumea pentru Hristos, trebuie să facem un pas înainte. Before I moved to Texas, Înainte să mă mut în Texas, I lived in Florida. am locuit în Florida. You know Florida? Cred că ați auzit de Florida. I'll give you two words. Mickey Mouse. Vreau să vă dau două cuvinte despre Florida. Mickey Mouse. And my church was over on the beach, Și biserica în care slujeam era pe plajă în a Florida. place called Daytona. În Daytona Beach. o Have you heard of localitate unică. Daytona? Daytona Beach, o localitate There's din a race, Acolo este și un circuit race cars. de curse. Daytona 500, Se numește Daytona 500. very famous race. Foarte faimos. Curse de mașini. And 100,000 people go to watch that race. 100.000 de oameni de obicei vin ca și spectatori la aceste curse de mașini. Now I don't understand that. Eu nu înțeleg lucrul ăsta. They watch these cars go around Se the uită track, la mașinile astea cum se învârt în continuu una după alta. but they go, they love it, they're Și cheering. le place, strigă, aplaudă, urlă. And so I was invited to go as a pastor Ca și păstor am fost invitat la un moment dat și eu and pray. și am fost chemat să mă rog. They still allowed you to pray.
acolo încă poți să te rogi. at the racetrack. Pe circuit, am fost chemat să mă rog chiar pe circuit. I guess they want you to pray for the safety of the Cred că drivers. ideea este să te rogi pentru siguranța piloților. And so I accepted. Și am acceptat invitația să spun această rugăciune. And I went to the racetrack and I was standing in front of all of these people. Și m-am dus acolo pe circuit și stăteam în fața acestei mulțimi de oameni. That's a lot of people. Vă spun că 100.000 de oameni sunt mulți. And I was very nervous. Și eram foarte stresat, emoționat. And they told me that when you pray, Și mi-au zis, când te rogi, you only have 25 seconds to ai pray. 25 de secunde la dispoziție să o faci. I said, when have you heard a pastor speak for Și am 25 zis seconds? respectivului, ai auzit tu vreodată un păstor care să se roage 25 de secunde? They said, no, you have to pray 25 seconds Îmi pare rău, ai 25 de secunde la dispoziție. because then we'll sing the national După care anthem vom cânta imnul and then there'll be military jets that will fly și over. apoi vor trece niște avioane supersonice militare pe deasupra. And then there'll be fireworks. Și apoi vor fi artificii, foc de artificii. And it's timed. Și totul este la secundă. If you pray too long, Dacă te rogi prea mult, the jets will fly over at the wrong o time. să treacă avioanele pe deasupra într-un moment care nu trebuie. So they say, you pray 25 Și m-au seconds. avertizat, am zis, 25 de secunde. So I'm thinking, how can I pray the right prayer? Mă gândeam, cum să mă rog și să spun ceea ce trebuie să spun? And all these people, Toți oamenii ăștia acolo prezenți. well, they send somebody from the racetrack with you. They stand next to Și you. atunci când ești invitat să te rogi, trimit un reprezentant al circuitului acolo cu tine, So, lângă tine. so that you will be where you need to be and they will Ca take să you around. te așeze unde trebuie, să te conducă în locul în care trebuie să fii. So I was standing there waiting for my time to pray. Stăteam acolo și așteptam să vină momentul să mă rog And I'm shaking. și vă spun că tremurau All din these toate people. încheturile. O mulțime de And oameni. the man who I was standing next to, Și cel care stătea lângă mine, he said, do you see all these people? zice la un moment dat, îi vezi pe toți oamenii ăștia? I said, yes. Și zic da. And he said, do you ever look at all these people Zice, te uiți vreodată la oamenii ăștia? and instead of seeing all of the people, you think about individual people? Și în loc să vezi o mulțime de oameni, când te uiți la ei, nu vezi așa câte unul și altul. I said, what do you mean? Și am zis, ce vrei să spui? He said, these people come from all over the United Și States. gândește-te că oamenii ăștia vin din toată America. Do you ever think what's going on in their life? Te-ai întrebat vreodată, oare ce se întâmplă în viețile lor? He Cine said there sunt are ei? 100,000 people. 100.000 de oameni, There's at least 100,000 problems. 100.000 de probleme. They're all going through something. Toți trec printr-o problemă. And I thought for a moment when he said that, Și m-am gândit la ce a zis el. I don't know that I look at people that way. Eu nu știu dacă atunci când mă uit la oameni îi văd în felul ăsta. I see a crowd. Eu văd o mulțime de oameni. But then I thought, but Jesus is different. Dar m-am gândit apoi, Iisus este diferit. Whenever Jesus looked at a crowd, Când Iisus se uita la o mulțime de oameni, he didn't see the crowd. el nu vedea mulțimea, He saw people. ci vedea oamenii din mulțime. You see, I look at you Eu mă uit la voi, and I don't know you, nu vă cunosc, but when Jesus looks at dar you, când Iisus se uită la voi, he knows our hearts. el vă cunoaște inimile. He knows what's going on in our El lives. știe ce se întâmplă în viețile noastre. That's why when Jesus went through a town, De aceea când Iisus trecea printr-un oraș, o cetate, mai bine zis, he always had time to stop întotdeauna avea timp să se oprească. because he knew what people were going through. Pentru că știa, îi cunoștea, știa ce probleme au, știa prin ce trec. Zacchaeus, is that you? Zacheu, tu ești ăla de acolo din Dud? Why did he see Zacchaeus? Cum de l-a văzut pe Zacheu în Dud? There were hundreds, maybe Erau thousands of sute, people poate mii de oameni pe acolo care îl înconjurau. because he had an appointment with Pentru Zacchaeus. că avea întâlnire cu Zacheu în locul acela. I shared last night in Petroșan at Sebi's church about Aseară, la Petroșani, în Biserica Fratelui Sebi, a funeral. vorbeam despre o înmormântare. Jesus was going into the city Iisus intra în cetate, and the funeral was coming the opposite direction. procesiunea funerară se îndrepta în direcția opusă, But Jesus stopped and talked to a mother who lost her însă son. Iisus a oprit și a vorbit cu o mamă care își pierduse fiul. Why did he talk to her? De ce credeți că a vorbit cu ea? Because he had an appointment with Pentru că her. avea întâlnire cu ea în locul acela.
Why did Jesus stop with the woman at the well? De ce se întâlnește Iisus? De ce se oprește cu femeia de la fântână? Because he had an appointment. Pentru că avea o întâlnire cu ea, personală. How many appointments does God put into your life? Oare câți astfel de oameni nu așează Dumnezeu în viețile noastre? Oameni cu care trebuie să ne întâlnim în momentul ăla, în locul ăla. We need to watch for those. Ar trebui să îi căutăm. We need to look for those Ar appointments. trebui să îi avem în vedere. God places divine appointments along the way. Dumnezeu plasează oameni în drumul vostru ca voi să vă întâlniți cu ei, aveți întâlnire cu ei în locul acela. And our focus on the mission is what makes us stop and share in Și those ceea ce ne appointments. face pe noi să ne oprim și să le vorbim acestor oameni este faptul că avem o misiune care ne-a fost încredințată. I want to show you just one other principle here. Vreau să vă mai împărtășesc încă un principiu. How many people did Jesus talk to Cu câți a vorbit Isus? Now, when he was at the well? acolo la fântână în Samaria, cu câți oameni a vorbit Isus? I'll give you the answer. Vă dau eu răspunsul. 1. 1. How many people in Samaria, in this town, were touched by the message? Câți oameni din Samaria, din cetatea aceasta, au fost atinși însă de mesajul lui? How many? Many. Many. Look at verse 39. Uitați-vă la versetul 39. Many Samaritans believed Mulți samariteni din cetatea aceea au crezut. because of the woman's Au testimony. crezut în Isus din pricina mărturiei femeii. You see, when Jesus spoke to this one woman, Când Isus a vorbit unei singure femei, many people were drawn to Jesus. mulți au crezut în El. Look also at verse 30. Uitați-vă la versetul 30. They went out of town and they were coming to him. Ei au ieșit din cetate și veneau spre El. The people in the town were stirred by the woman's message Cei din cetate au fost cercetați de mesajul femeii, that she has met Jesus. și anume de faptul că s-a întâlnit cu Isus. Here's the key. Iată care este secretul. When you reach one, Când îi vorbești unuia, când God te apropii de unul, often uses that one to reach many. Dumnezeu folosește adesea pe acela ca să se atingă de mulți. You see, we think of evangelism as a big event where we get many. Câteodată noi ne imaginăm evangelizarea ca fiind un eveniment masiv, unde vin mii și mii de oameni. But most of the time, it's not the many, it's the one. De multe ori însă nu este vorba despre cei mulți, e vorba despre unul. And it's through reaching the one that the many are reached. Și cred că atunci când îl câștigi pe unul, mulți sunt câștigați. So I want to give you a challenge. Vreau să vă lansez o provocare. Ask for God to help you to see the divine appointments of lost people that he puts in your pathway. Cereți lui Dumnezeu să vă ajute să-i vedeți pe oamenii pe care Dumnezeu îi așează lângă voi, care au întâlnire cu voi acolo atunci. Amen? Eu îmi cer scuze că spun voi, dar mi-e mai ușor decât să tot zic dumneavoastră, cu tot respect. Deci, amin? Amin. How will your church grow? Cum va crește biserica voastră? I need to get a helicopter and drop Easter Cu eggs. siguranță va trebui să închiriați un elicopter să parașutați la Paște niște ouă sau la Crăciun niște cadouri. That's not bad, but it's Nu not zic că going e o idee rea în sine, da. If you can afford a helicopter. Dacă vă puteți permite un elicopter, faceți și I chestia. can't afford a Eu helicopter. personal nu mi-l pot permite. Oh, we need to have some famous actor come and speak. Am auzit că e un actor celebru care s-a pocăit recent, ar trebui să-l chemăm la biserică să vorbească. We have something that a lot of pastors do in America. They go on YouTube În America foarte mulți păstori intră pe YouTube, au canalul and lor. they watch these big preachers Intră pe YouTube și urmăresc predicatori celebri pe YouTube. who are preaching to all these people, Da, predică mulțimilor and they think, "Oh, I wish I could do și that. se gândesc, ce fain ar fi dacă și eu aș putea să fiu ca. I want to preach to Aici thousands." mi-ar plăcea și mie să predic la câteva mii de Yeah, I oameni. mean, that's what I want to do. Da, asta vreau și eu. You know what Jesus says? Știți ce spune Isus? If you're faithful in the little things, Dacă ești credincios în lucrurile mărunte, I'll take care of the big things. voi avea eu grijă de cele importante. Be faithful where you are. Fii credincios acolo unde ești, în ceea ce faci. You concentrate on the depth of your commitment where you serve. Concentrează-te pe ceea ce ești tu chemat să faci You let Jesus take care of the influence that și you have. lasă-L pe Iisus să se ocupe de influența ulterioară pe care o vei avea asupra altora. He started with the one. Începe cu unul singur.
And he does that throughout the scripture. Și principiul ăsta este aplicat în toată Scriptura. You never know the difference that one person is going to Nu-ți make. poți imagina niciodată diferența pe care o persoană o poate face în destinul atâtor oameni. So we have a worthy a vision and a commitment to mission. Deci avem aici, așa am vorbit deja despre un angajament față But de number misiune. 3, we have an unstoppable passion. Iar punctul 3 este o pasiune de neoprit. What do I mean by that? Ce vreau să spun prin asta? That a leader must care deeply about his ministry. Vreau să spun că unui lider trebuie să-i pese profund de slujirea sa. And he must be fully committed to his Să fie ministry. pe deplin angajat în aceasta. He has a passion for his ministry. Are o pasiune pentru slujire. You know what happens with a leader who has a passion for his ministry? Știi ce se întâmplă sau știți ce se întâmplă cu un astfel de lider care este pasionat în ce privește slujirea? When difficulties come Când apar greutățile or obstacles sau come, obstacolele, it is the leader's passion that keeps that ministry moving forward. pasiunea acestui lider face ca slujirea să continue. Now we should all have a passion for our calling. Cu toții ar trebui să avem o pasiune pentru chemarea noastră. But many don't. Dar mulți nu au. Many are more passionate about other things than they are about their calling. Mulți sunt mai pasionați de orice altceva în afară de ceea ce ar trebui să-i pasioneze. I've met pastors who are more passionate about their sports team Am întâlnit slujitori care sunt mai pasionați decât o echipă sportivă, să zicem o echipă de fotbal, than they are about their church and their ministry. decât de biserica în care slujesc sau de slujirea în care sunt implicați. I've met many pastors who are more interested in making money than they are about preaching the Am întâlnit gospel. păstori și slujitori care sunt mai pasionați de a face bani decât de a vesti Evanghelia. Are people going to be committed to pursuing a vision if the pastor's not passionate about that Oare vision? dacă păstorul nu este pasionat în legătură cu viziunea lui, ceilalți din biserica lui ar fi? I remember when my daughters, I have 2 daughters Eu am 2 fiice and 1 wife. și o soție, o nevastă și 2 copii. I have 3 girls Am 3 fete de care trebuie să văd. and I also have a dog. Și am și un câine. And my dog is a male Și câinele e mascul. because I need another male Da, in aveam the nevoie house. în familie de încă un mascul, așa că mi-am luat un câine. So when I get in trouble with my Așa girls, că atunci când am probleme cu fetele, my dog and I go for a walk îmi outside. iau câinele și mere la plimbare. But when I was teaching my daughters how to swim, La un moment dat când încercam să le învăț pe fetele mele să înnoate, I would take them to the swimming pool where the water was deep. le duceam la bazin și le duceam în capătul adânc al bazinului And I wanted them to learn to jump into the și water. vreau să le învăț să sară în apă. But they didn't want to jump into the Dar water. nu prea erau dispuse să facă lucrul ăsta. And so to teach them that they could swim, I would jump in. Și ca să le arăt că pot să învețe și ele să noate, săream eu. And I would swim around. Și mă notam un pic pe acolo. And then prin I would fața lor. I would float there in the water. După care băteam apa acolo. And I would tell my daughters, jump. Și le spuneam, acum săriți și voi. And they never wanted to jump. Și nu prea vreau să sară. And I said, jump. Le spuneam, săriți. And they said, no. Și zicea, nu. I said, do you think I'm going to ask you to jump and I won't catch you? Și le spuneam, aveți impresia că vă cer să săriți și nu vă pot prinde? And eventually, my daughters jumped. Și în cele din urmă săreau cumva cu frică. But do you know why they jumped? Dar știți de ce săreau? Why? Because they saw you jumping first. Yes. Because I was in the water. Pentru că eram în apă. They were going to jump in because I was in. Erau dispuse în cele din urmă să sară pentru că eram deja acolo. We like to sit around Noi ne place de multe ori and talk about how people in our churches don't want to do anything. să vorbim despre faptul că cei din bisericile noastre nu vor să se implice. Do you have a problem with people not wanting to do anything? Nu e așa că toți suntem stresați de faptul că avem frați în biserici care nu vor să facă nimic? Yes? Da? In America, this is yes. În America, da, deci This is no. răspunsul ar fi da. Okay. În America, când dai așa din cap, Yeah, înseamnă yeah. da și asta înseamnă nu. We have trouble with volunteers. Avem probleme în a găsi voluntari în bisericile noastre pentru orice activitate. Oh, pastor,
I'm too busy. Frate, păstor, sunt așa de ocupat. Oh, I can't be a deacon. I can't be a Îmi leader. pare rău, frate păstor, n-am chemare de diacon, n-am chemare de I'm too slujitor. busy. Sunt prea ocupat. Right? I'm too busy. And so here's what, Pastor, you do it. Dar frate, păstor, știi ce? Mai bine fă dumneata. No, you do it. Fă dumneata că ești mai priceput. Well, a lot of times people don't want to serve, De multe ori oamenii nu vor să slujească. not because they're too busy, Nu pentru că sunt prea ocupați, but because they don't know why they're serving. ci pentru că nu înțeleg care este motivul pentru care ar What trebui is să it that you want slujească. me to do? De ce vrei să fac ceea ce mă chem să fac? And they don't see the same passion in their Și pastor. nu văd pasiune în păstorul lor. So we tell people we want you to serve, Le spunem oamenilor, vrem ca voi să vă implicați, să slujiți, but we're too busy to dar serve. noi, păstorii, suntem un pic prea ocupați și noi nu putem să facem lucrul ăsta. People want to be encouraged, but they want to see their leader. Oamenii vor să fie încurajați și vor să-și vadă liderul implicat, pasionat de ceea ce face. Who's committed to the work. Vreau să vadă un păstor care este dedicat slujirii lui. So be passionate. Ideea este să fii pasionat de ceea ce ești chemat să faci. People love to see passionate Pentru că leaders. oamenii vor să vadă pe ceilalți pasionați de ceea ce fac. They're not inspired by lazy Nimeni leaders. nu este inspirat de putori. They're inspired by pastors and leaders who are committed to the Oamenii work sunt inspirați de păstori și de slujitori care au pasiune pentru ceea ce and who fac. do not quit when Și care difficult nu times come. renunță atunci când dau de greutăți. Yes, question. Întrebare. How do you develop your passion? How do you grow your passion? Yes. First, it must happen in your personal relationship with Jesus. Totul începe cu relația ta personală cu Isus. I must spend time with God. Trebuie să petrec timp cu Dumnezeu. I must have time in His Word. Trebuie să petrec timp în cuvântul lui. As Tim, I almost called him Pastor Tim. As Tim was talking about, Așa cum spunea și Tim, I must pray, trebuie să mă rog and I must love Jesus more than și anything. trebuie să-L iubesc pe Hristos mai mult decât orice altceva. Can you fake passion? Oare poate cineva să falsifice pasiunea? Poate cineva să se prefacă că e pasionat de ceva? Maybe for a minute, Poate pentru scurt timp, but eventually you will be found out for being dar în fake. cele din urmă o să te prindă toți cu minciună. People know whether you're passionate Oamenii or își dau not. seama imediat dacă ești pasionat de ceva sau nu. And so passion is something that comes from within. Pasiunea este ceva ce vine dinăuntrul tău. This is beautiful country. Zona asta este superbă. You live in a beautiful place. Locuiți într-un loc minunat. Okay. A few years ago, to answer your question, a few years ago I was in Argentina, Ca să-ți răspund la întrebare, acum câțiva ani Sa- eram în Argentina, South America. în America de Sud. And the mountains on the western part of Argentina are called the Andes. Și munții din vestul Argentinei sunt numiți Anzi Cordilieri. And in some ways, they're like the Carpathians, Și într-un anumit sens sunt ca și Carpații, except they're taller. cu excepția faptului că sunt mult mai înalți. Anzi But there's Cordilieri. snow on top. Zăpadă pe vârfuri. I took, on driving here today, 25-30 pictures. Cred că venind cu mașina astăzi spre dumneavoastră am făcut vreo 25-30 de poze. So beautiful here. E atât de minunat. It was that way in Argentina. La fel era și în Argentina. And I was walking down the street Și mergeam pe stradă la un moment dat, in Argentina, în Argentina, and I was looking at these mountains. și mă uitam la munții aia minunați. And I went into a coffee shop. Și am intrat într-o cafenea The person was giving me my coffee, și persoana care m-a servit and I said, "You live in a beautiful i-am place." spus, locuiți într-un loc minunat. He said, "Thank you." Mi-a zis, mulțumesc. I said, "The mountains are breathtaking." Am zis, pur și simplu, munții ăștia stai respirația. I said, I can't stop looking at Nu them." mă pot opri să mă uit la ei. I said, "Do you ever get tired of looking at these Mi-a zis, mountains?" ți s-a întâmplat vreodată să obosești să te uiți la munții ăștia? I said, "I'm just visiting here." I-am zis, eu sunt un simplu vizitator pe aici. But you live here. Dar tu locuiești aici. Do you ever get tired of this? Oare obosești vreodată să admiri munții ăștia? The person looked at me and said, Omul ăsta s-a uitat la mine,
I hardly ever notice them. Și mi-a zis, păi aproape că nici nu-i mai văd. I said, what? Și am zis, cum? He said, well, when you see them every day, Când îi vezi în fiecare zi, you don't pay attention to them nu anymore. mai ești atent la ei, nu-i mai vezi. I thought about that. M-am gândit la ce a zis omul ăsta. And I thought about my life and I thought about church. Și m-am gândit la viața mea, m-am gândit și la biserică. Here's where we lose our passion. Iată cum îți poți pierde pasiunea. We are around Jesus so much Petrecem atâta timp cu Isus și Isus este atât de prezent în viața noastră. we're preaching sermons, Vă predicăm despre Isus, we're praying prayers, ne rugăm lui Isus, we're teaching lessons, predăm lecții studenților, caring for sick people, avem grijă de cei bolnavi în numele Lui, we're singing songs. cântăm cântări închinate Lui. By the way, brother, you have a wonderful voice. Apropo, frate, ai o voce Yes. minunată. Will you come to America with me and Vii în state cu mine să dirigezi, be my worship leader? să fii liderul de închinare la noi acolo. But we are around Jesus so much Atât de mult petrecem timp cu Isus, that we fail to see him încât nu-L mai vedem, for who he is. nu-L mai recunoaștem. And when we fail to see Jesus for who he is, we lose our passion. Și când nu mai vedem pe Isus așa cum este El, ne pierdem pasiunea pentru Isus. You think about an example when Jesus went to his hometown. Gândiți-vă la acea situație în care Isus vizitează propria lui cetate. And the people in Nazareth said, "Oh, we know who this is. Și cei din Nazaret zic, păi știm cine este. This is Jesus. Ăsta e Isus, fiul templarului. We know his mother and father live Știm pe here. maică, sa taică, sau amândoi His locuiesc. brothers and his sisters." Știm frații și surorile. And the Bible says they took offense at him. Și Biblia spune că s-au împiedicat de el, să spunem așa, s-au potignit în el. He was just familiar to them. Era prea familiar cu ei. And do you know what the scripture says? Și știți ce ne spune Scriptura? It says he did not do many mighty works there Că n-a because of putut their face unbelief. lucrări mari din cauza necredinței lor. He did some, A făcut ceva, but he didn't do many dar n-a prea făcut multe. because the people lost sight of who he Pentru was. că oamenii nu l-au mai văzut drept ceea ce era. So I would tell you on passion, you have to have that daily communion relationship with Ca Jesus. să-ți menții pasiunea, trebuie să ai în fiecare zi un timp de părtășie, de relație personală cu Isus. Or it becomes routine. Altfel, riscăm să devină o rutină. And when it becomes routine, Și când intrăm în rutină, you don't see many mighty miracles. nu o să mai prea vezi multe minuni. You want to see a church where there are miracles? Vrei să vezi sau să ai de-a face cu o biserică în care se întâmplă minuni? It's a church where there's a passion. Aia e biserica în care oamenii sunt pasionați de That's not a Isus. made-up passion. Nu este o pasiune falsificată, It's a real passion. pasiune tip nechezol. E o pasiune reală. You know, the farms around here. Tot ce am văzut aici în jurul dumneavoastră, By the way, do we have any farmers in here? avem aici fermieri, Farmers? lots of farmers, cei din Râu de Mori. All of you? Popotivă, da. Because Yeah, they're all farmers. Tim, his business is agriculture. Pentru că Tim se ocupă de agricultură. And I know he would love to talk with you Și sunt about sigur că i-ar plăcea să stea de vorbă cu ceva agricultori, fermieri din Râu de Mori. yeah, he would love to. He's very interested in that. E foarte interesat de agricultură. Maybe sanctified cows. Poate ceva vaci sfinte. We don't have that. Sanctified We cows. sanctify cows by eating them. Yes, that's right. But you have to grow them first. They have Yes. to, yeah, right. Am zis că noi nu avem vaci sfinte. Ale noastre sfințite în momentul în care le punem în farfurie. Yeah, the cow enters the temple of the Holy Spirit. Când vacile intră în templul Duhului Sfânt și sunt Yes. sfințite. The Holy of Holies is my belly. Absolut. Yeah. Unfortunately. But this is farmland and you have wells. Zona asta este o zonă agricolă și aici sunt fântâni. You know what a farmer said to me about a well? Știți ce mi-a spus cândva un fermier despre o fântână? He said, what's down in the well Mi-a spus ce în fântână comes up in the bucket. vine sus în găleată. Ajunge sus în If găleată. there's good water in the well, Dacă în fântână e apă bună, it comes up in the bucket. ajunge sus în găleată apă bună. If there's bad water in the Dacă în well, fântână apa nu e it comes bună, up in the bucket. ajunge sus în găleată tot apă rea. Do you know what Jesus said? Știți ce a spus Isus? He said, what's in your heart Ce în inimile voastre will come out va ieși la through suprafață. your mouth,
prin gură and through your life. și prin viață. So passion Așa că pasiunea has to start in the well of your heart, trebuie să înceapă să pornească din fântâna inimii tale. and it comes out in your life. Și atunci va ieși la suprafață în viața ta. Thank you for that question. Mulțumesc pentru această întrebare. I will tell you another way, though. Vreau să mai spun ceva. Another way to have passion. Un alt mod prin care poți să-ți dobândești pasiunea. And it's what we're doing now. Și este ceea ce facem acum. We're together. Suntem împreună. We encourage one another. Ne încurajăm unii pe alții. We challenge one Ne another. provocăm unii pe alții. We inspire one Ne another. inspirăm unii pe alții. So even if my passion grows cold, Chiar dacă pasiunea mea se stinge, when I get around people like Sergio or când Tim mă întâlnesc cu Sergiu sau cu Tim or Sebi sau cu Sebi or my friend Vasile, sau cu Vasile, every time I'm around Vasile, de câte ori sunt împreună cu Vasile, I look at his mă passion uit la pasiunea lui and I say, oh Lord, may I have that same și îmi kind of zic, Doamne, passion. aș vrea să am și eu pasiunea asta. It encourages Mă me. încurajează pe mine, It inspires mă me. inspiră. So be around each other. Așa că încercați să petreceți timp împreună unii cu alții. We were talking at the break. Vorbeam în pauză We have a problem in the United States, and I think it's probably a problem here despre o too. problemă pe care o avem în America și probabil că o aveți și voi aici. Pastors are busy. Păstorii sunt foarte ocupați. They're doing many things. Fac atâtea lucruri. They're at their churches. Sunt la biserică, Some have jobs unii au slujbe outside of the church, right? în afara bisericii And so they don't have time to get și together. nu au timp să se întâlnească prea des. Or better, they don't make time. Sau mai bine zis, nu-și fac timp să se So they're întâlnească. doing their ministries. They're isolated. Fiecare își face treaba lui acolo unde And l-a when you're așezat Dumnezeu. isolated, you're not together. And when you're not together, you're not sharing your Problema passion. este că dacă ești izolat, nu ești cu ceilalți și dacă nu ești cu ceilalți, nu poți să inspiri și să-ți împărtășești pasiunea cu ceilalți. We need one another. Avem nevoie unul de celălalt. That's the kingdom. Asta este împărăția. People ask me when I come back from Romania or Ukraine, Când mă întorc din România și Ucraina acasă, mă întreabă oamenii they say, oh, I hope you encourage the și pastor. îmi zic, sper că i-ai încurajat pe slujitorii ăia. I say, oh, I hope so too, Și am zis, și eu sper, because that's why I went. pentru că de-aia m-am dus. But I say, can I tell you something? Dar le zic, vreau să vă spun ceva. They encouraged me. Ei m-au încurajat mai mult pe mine. Being around you encourages me. Pentru că fiind împreună cu voi, mă simt încurajat. I listen to your stories. Ascult ceea ce îmi spuneți, I listen about your churches. ascult despre bisericile voastre ce îmi spuneți And you encourage me și voi mă încurajați pe mine to be more passionate about ca what I să do. fiu mai pasionat de ceea ce fac. That's what ministry is all about. Asta înseamnă slujirea. I could say so much more. Aș putea să vorbesc mult mai mult. I think I'll give one more Vreau illustration. să mai ofer o singură ilustrație. So when I was in East Africa, Eram la un moment dat în Africa, în Est, and we were doing ministry there with pastors, și împreună cu păstorii de acolo slujeam they took me on a safari, și m-au luat într-un safari, m-au dus and într-un I was safari. looking at all the African animals. Uitam la toate animalele alea din Africa. And there's this big animal called a Cape buffalo. Și la un moment dat am întâlnit un bivol african. They have big horns, Niște coarne imense and they're mean. și sunt foarte sălbatici, They're foarte răi. really mean. Foarte răi. And if you get in their way, they will come and run you over. Și dacă te pui în drumul lor, te calcă în picioare, te distrug. And I saw one off in the field by itself. Și la un moment dat am văzut un bivol într-un colț al câmpului acolo. But de the capul rest lui. of them were over here, and they were all together. Toată turma era împreună într-o parte, ăla era singur în partea cealaltă. And the guide who was with me said, "You see that Cape Și buffalo?" ghidul care era cu noi zice, vezi bivolul ăla de acolo? He said, "That one by himself, he is really mean." Deci ăla care stă singur acolo, said, but- ăla-i turbat. I said, "But I thought all of them were mean." Zic, eu am crezut că toți sunt răi. He said, "That one is really Zice, mean." da, ăla-i capătul. And I said, "Why?" Și am zis, cum așa? He said, "Because he's very old." Și foarte bătrân. And the herd kicked him out. Și turma l-a dat afară. L-au eliminat din turmă. They kicked him out of the herd. They won't let him back Nu in. vor să-l mai lase să intre în turmă. And they said he's out there by himself. Stă acolo singur. And at night, Și noaptea the lions come out vin leii and they harass him. și îl hărțuiesc, încearcă să-l And atace. the wild dogs, Și vin șacalii, the hyenas, ienele, they come and they harass toți him. încearcă să-l atace. And they said they keep attacking him. Și îl atacă în continuu. And he gets meaner and meaner and Și în meaner fiecare zi devine tot mai rău, tot mai turbat. because he doesn't have the safety of the herd. Pentru că nu este în siguranță împreună cu turma. You know what the devil wants to do? Știți ce face diavolul?
He wants to isolate you Încearcă să te separe de turmă, să te izoleze, so that he can harass you, ca să te poată hărțui, să te poată ataca, so that he can discourage you. să te poată descuraja. If you don't get around one another, encourage one another, Dacă nu petreceți timp unul cu altul, dacă nu vă încurajați reciproc, you're in trouble. să știți că aveți probleme. You are. Aveți probleme. You need to be together Pentru că avem nevoie să fim împreună, for the sake of passion, de dragul pasiunii. encouragement. Încurajați-vă unul. Remember, Paul said, I shared the gospel, but I shared what? Aduceți-vă aminte ce spune Pavel. Eu am împărtășit și Evanghelia, dar m-am dăruit și pe mine însumi. I shared my life, Am împărtășit viața cu voi. right? Share our lives together. Împărtășiți-vă viața unii cu alții. That's what it's all about. Despre asta e vorba. Okay? That's a good question. Thank you. Bună întrebare, mulțumesc. Are there other questions Dacă mai sunt întrebări, dar la fel de bune dacă se poate, about the vision, the mission? despre viziune, Or the misiune passion. sau pasiune. Dacă are cineva întrebări despre viziune, misiune sau pasiune. Can I remind you about vision and mission just one more time? Un singur lucru, adică încă o dată aș vrea să vă mai amintesc despre viziune și misiune. It's okay? E ok. In English? Oh, there's a question. Oh, okay. How do you integrate your own family into all this context? Oh, it's such a good question. Întrebare foarte bună. My first priority Prioritatea mea numărul 1 is my relationship with God. este relația mea cu Dumnezeu. My second priority Prioritatea mea numărul 2 is to my family. este relația mea cu familia. My third A priority treia prioritate is to my church este relația cu biserica or my ministry. sau slujirea pe care o am. Okay. If I don't have a relationship with God, Dacă n-am o relație bună cu Dumnezeu, then I'm not going to be a leader in my nu family. pot să-mi conduc familia cum trebuie. And if I'm not a leader in my Și family, dacă nu sunt un bun lider în familie, I'm not going to be a very good leader at my n-am church. cum să fiu un lider bun al bisericii. God has designed that order. Dumnezeu este Cel care a stabilit această ierarhie. So the answer to your question is priorities. Deci, ca să-ți răspund la întrebare, prioritățile sunt cheia. You must make time for all three, Trebuie să-ți faci timp pentru toate trei. but you must make time in priority Dar for trebuie all să-ți three. faci timpul în ordinea aceasta a priorităților. Here's the danger. Iată care e pericolul. A lot of pastors are so busy in the ministry that they're doing or the other areas of life Atâția păstori sunt super ocupați în slujirea pe care o au De- sau de- în alte aspecte ale vieții, that they neglect, number one, time with God, încât neglijează timpul cu Dumnezeu and number two, they do not spend time with their și families. nu petrec timp suficient cu familiile. Or they drag their family with them Sau își trag familiile după ei în slujirea lor, so that they can do both. ca să le poată face pe amândouă în același timp. So you must have priority. This is true for a pastor, a deacon, a church leader. Lucrul ăsta este adevărat pentru orice slujitor din biserică, oricare ar fi el. Trebuie să ai prioritățile așezate corect. And that means, as hard as difficult as it is, it means saying no to some things. Și asta înseamnă că oricât de greu ar fi, trebuie să începi să spui nu anumitor lucruri sau să înveți să spui nu. Do you struggle with saying no? Nu vi se întâmplă și vouă să vă chinuiți să spuneți nu câteodată? Să vă fie greu? Most of us do. Mulți ne luptăm cu problema asta. Prea spunem da la orice, prea ne implicăm în tot felul de lucruri. Trebuie să învățăm să spunem nu. Okay. I'll give you an example. Să vă dau un exemplu. So you're a pastor Ești păstor sau or you're a leader. un lider în You biserică, lead a group of people, conduci o biserică and it's Monday. și este ziua de luni. Monday is your child's birthday. Lunea asta e ziua copilului tău. So Monday evening, Așa că luni seara you're going to have a cake for your child. ai făcut un tort pentru copil, You're going to have a party. ai un party, ți-ai chemat familia, prietenii. Your wife has planned it. Soția ta a planificat totul din Okay, timp. so you get up on Monday, Așa că luni dimineața te you trezești, go to work, te duci la lucru, you're busy, ești foarte you're ocupat, answering phone calls, răspunzi la telefon, you have a lunch meeting at ai lunch. și o întâlnire la prânz, o întâlnire de... During the day you get a phone call. Și în timpul zilei primești un telefon. If you're a pastor, somebody says, "Can you come by my house
house tonight, Pastor. Frate păstor sau frate prezbiter, sau nu poți să treci de seară un pic pe la mine. I need to visit with you about something. Trebuie să discut ceva cu tine. So you say, okay, I will. Și tu zici, da, sigur, lasă că trec. O să So trec you să-" call your house Așa că suni acasă and say, I'm going to be late for the party. și zici, o să întârzi puțin la party, la petrecere. Well, why? De ce? Because I have to go to so and Trebuie să mă so. duc să mă întâlnesc cu fratele X Okay. sau Y. So you go to their house Așa că te duci acasă la el and they say it will only take 1 hour, și, frate, mai mult de o oră nu durează. but you're there for 2 or 3 hours. Dar stai acolo 2-3 ore. By the time you get home, Când ajungi acasă, you've missed the party ai ratat petrecerea. and you're exhausted. Ești epuizat. Okay? But the whole time that you were doing the meeting with Dar the în people, tot timpul acela în care erai cu fratele, in the back of your mind, you're thinking, I need to be at this party. în mintea ta tu ziceai, sper să terminăm repede că trebuie să ajung acasă la party. So you're not enjoying, you're not having a good meeting, Așa că nici întâlnirea aia nu este and eficientă you're not at the party. și nu ești nici acasă la petrecerea fiului I tău. mean, I think you get the point. Deci cred că înțelegeți despre ce e vorba. We try to say yes, yes, Noi yes, încercăm să yes. spunem da la orice. Yes, I'll do this. Yes, Da, I'll do voi this. veni, voi Yes. face, voi merge. But you're exhausted. Dar la un moment dat te epuizezi, You're not doing anything really well. nimic din ceea ce faci nu faci bine, You're neglecting your îți family. neglijezi familia. That's not how God designed for us to do Nu cred că things. asta este voia lui Dumnezeu în ce ne privește. So we have to prioritize. Deci trebuie să învățăm să prioritizăm corect. So sometimes that means, Pastor, can you come to my house Câteodată tonight? atunci când spune cineva, frate, aș vrea să treci pe la mine, No. să spui nu. Why? De ce? Because my child is having a Pentru că birthday e party. ziua fiului meu astăzi. And I must be with my family. Trebuie să fiu cu familia. I'm not ignoring you. Nu înseamnă că te ignor, frate. Can I come to your house tomorrow O să night? trec mâine pe la tine. Or can we do it Thursday night? Sau poate joi seara. We have to be careful. Deci trebuie să avem grijă. This is a problem all of us in leadership have. Asta este o problemă pe care au toți cei care sunt implicați într-o slujire sau alta. And if you have too many things to do, Și dacă la un moment dat te trezești că ai prea multe lucruri de făcut, you're not going to do those things well. nu o să faci niciunul dintre lucrurile astea bine. I mean, I think about Jesus, right? Jesus came to a home and there were 2 sisters, Aduceți-vă aminte că la un moment dat Iisus a intrat în casa prietenilor lui și acolo a întâlnit 2 surori, Mary and Martha. Maria și Marta. Mary was sitting at Jesus' feet. Maria stătea la picioarele Domnului, Martha's making the meal. Marta pregătea masa And Martha looks at Jesus and said, "Why isn't Mary helping me? și la un moment dat Marta se uită la Iisus și zice, Doamne, de ce sora mea nu vine aici Does să mă she not ajute? know that we're busy?" Ea nu-și dă seama, nu vede cât suntem de ocupate și cât avem de lucru. And Jesus said, "Martha, Martha, Și Iisus îi zice, Marta, Marta, Mary has her priorities right." Maria și-a stabilit prioritățile corect. What a lesson Ce lecție for us to learn. pentru fiecare dintre noi. I will ask you a question. Was Jesus ever in a hurry? Vreau să vă pun o întrebare. Oare s-a grăbit vreodată Iisus? No, A fost vreodată agitat să ajungă undeva? because he Nu, prioritized. pentru că întotdeauna a avut prioritățile așezate corect. And quite frankly, I think that some of us are too busy, Și vă spun sincer, cred că unii dintre noi suntem prea ocupați that we don't do anything well. sau suntem atât de ocupați că nu facem nimic bine din ceea ce facem. And I am not telling you this because I am perfect. Și nu vă spun asta ca unul care le face pe toate perfect. If my wife could be here, Dacă nevastă mea ar fi astăzi aici, she would say that Brother Mark needs to listen to his own ar advice. zice, fratele Marc ar trebui să asculte să facă ceea ce zice. Because even while I'm here, Pentru că chiar și acum când sunt aici, at nighttime I'm on my computer seara, noaptea, pe and calculator I'm watching sermons and grading papers, și mă uit la predici și dau note la lucrări trying to do too many și things. încerc să fac prea multe lucruri odată. So we need to Deci prioritize. trebuie să învățăm să stabilim prioritățile corect. And only you can do that. Și ăsta e un lucru pe care numai voi îl puteți face. Do you know who controls your schedule? Știți cine este cel care e în control total al agendelor voastre? Who controls your schedule? Cine este cel care vă controlează orarul, agenda? Who? Ourselves. You. That's right. Noi înșine suntem în controlul agendei și orarului nostru. You know what I have found too? I found this as well. It's a good Știți question. ce am descoperit? Am mai descoperit ceva apropo de asta. That there are many pastors.
Sunday school teachers in the church, it doesn't Am matter. întâlnit că sunt mulți păstori, învățători de școală duminicală, prezbiteri, nu contează, And they're so busy care sunt atât de ocupați, that they don't take time to do what is very important, încât nu mai au timp să facă ceea ce contează cu adevărat, and that is to study, și anume să studieze, to be prepared, să se pregătească, to teach or to preach. să învețe sau să predice. We're called to be pastors and ministers of the word. Noi suntem chemați să fim slujitori ai cuvântului. If we're not prepared, Dacă nu ne pregătim, we're failing at our înseamnă responsibility. că falimentăm, eșuăm în responsabilitatea pe care o avem. But you might say, well, I'm too busy. Poate unii vă zice, dar sunt prea ocupat, frate. Then you need to change your schedule. Atunci trebuie să faci ceva cu I orarul tău. had an older pastor tell me, Un păstor mai în vârstă mi-a spus la un moment dat, he said, you need to allow the morning ce frate, for time with God. trebuie să spui diminețile deoparte pentru timp cu Domnul. And you set aside study time. Și trebuie să spui deoparte un timp pentru studiu. That unless there is an emergency, Și în timpul ăla, în afara unei urgențe grave, you do not allow anything to nu interrupt that lași time. nimic să te întrerupă. So it's a matter of priority. Deci e o chestiune de priorități. That's the key. Asta e cheia. Relationship with God, Relație cu Domnul, relationship with my family, relație cu familia, relationship with my church or my relație cu ministry. biserica sau cu cei pe care îi church. slujesc. That's why this afternoon in our last session we're going to look at how to be a pastor to our families. De aceea, după masă, în ultima noastră sesiune, vom învăța ce înseamnă să-ți păstorești familia. Because when I was in seminary, I did not hear about that. Pentru că atunci când am fost eu în seminar, nu mi-a spus nimeni cum să-mi păstoresc familia. I was taught, work hard, Mi s-a spus așa, muncește din greu, frate. minister your people, Slujește-ți oamenii, go to adunarea. meetings, Du-te la toate întâlnirile, preach the word. predică cuvântul. But I didn't hear many people say, love your wife, Dar n-am prea auzit pe nimeni să spună iubește-ți nevasta, spend time with your children, petrece timp cu copiii, minister to your family. slujește sau fii un lider în familie. Some of you have grandchildren. Unii aveți chiar nepoți, Minister to your grandchildren. petreceți timp cu nepoții voștri. Do you know what grandchildren and grandparents have in common? Știți ce au în comun nepoții cu bunicii? Aceiași What did he părinți. say? What did he, Părinții. The parents of Yes. the grandchildren are their sons. yes. Okay. The sons of the That's he's grandparents. close. What grandparents and grandchildren have in common Deci ce au în comun bunicii și nepoții is that they both have a common enemy. este că amândoi au dușmani comuni. Deci The parents. părinții. Deci nepoții și bunicii au în comun faptul că au dușmani comuni, adică părinții nepoților, copiii bunicilor. Because the grandparents want to spoil the grandchildren. Pentru că bunicii vor să-și alinte nepoții. And the grandchildren love the grandparents. Și nepoții își iubesc bunicii. Dar la mijloc îs Because the părinții. grandparents never say no. Pentru că bunicii niciodată nu știu să spună nu nepoților. But the parents always say no. Dar părinții se bagă întotdeauna și zic nu. Și atunci au un dușman That's comun. not in the Bible. Nu-i din Biblie lucrul Okay. ăsta. Other questions? Dacă mai sunt și alte întrebări. Okay. Do we want to take 10 minutes? Haideți să luăm 10 minute Just de a pauză really mai. quick, and then we'll hit the other ones. Și un cozonac și apoi continuăm. It's okay? 10 minute. Okay. I could tell sometimes they get sleepy. Oh yeah. We need this break. No, breaks are good. Yeah. Okay. Actually, I mean, you've probably experienced that in all your travels. Oh. But sometimes you